Vino cu mine, elefanțelule. Ce noapte minunată! Luna strălucește și peste tot domnește liniște. Însă Bobo, elefanțelul, nu poate să adoarmă. Acolo, lângă copacul cel mare, mama și bunica lui se mișcă neîncetat în sus și în jos, foarte agitate. Poate că noaptea asta mama va avea încă un pui, se gândește el. Atunci o să am și eu în sfârșit un frățior. Bobo așteaptă cu nerăbdare, dar nu se întâmplă nimic. Până la urmă, ochii îi se închid de somn. Când se ivesc zorile, sora mai mare îl trezește pe Bobo bucuroasă. S-a născut bebelușul? Întreabă Bobo emoționat. Da, avem un frățior, îi răspunde sora lui. Bobo aleargă la mamă. Acolo îl vede pe puiul de elefant nou născut. O să-i punem numele Benjamin, nu-i așa că e drăguț? Spune mama. Dar este atât de mic, murmură Bobo dezamăgit. El s-ar fi bucurat să aibă un frate cu care să poată să se joace. Sărmanul Benjamin, când vrea să se ridice, se clatină în toate părțile. Picioarele îi se împleticesc. Când încearcă să pășească, își calcă mereu pe trompă și buf, cade jos. Hai, Beni, cațără-te aici după mine, îi strigă Bobo. Dar Beni alunecă și cade, apoi începe să urle. Faci numai prostii, îl ceartă Bobo. Nu pot să mă joc deloc cu tine. Bobo se îndreaptă supărat spre baobabul cel mare scorburos. Se duce întotdeauna acolo când este trist sau când vrea să fie singur. Deodată aude țipete ascuțite. Ii, ii, ii! Cine țipă așa? Bobo se uită în sus. Vede o maimuțică ce stă ghemuită și tremură de frică. Un leopard tânăr o pândește. Fără să stea pe gânduri, Bobo ridică trompa și scoate un sunet puternic ca de trompetă, la fel ca un elefant mare. Leopardul se sperie și o ia la fugă. Maimuțica sare sprintenă din copac. Bobo se uită la ea cu curiozitate. Este micuță de tot, mult mai mică decât Benjamin, dar nu pare să fie neîndemânatică. Poate chiar să stea într-o lăbuță. Îți mulțumesc că m-ai ajutat, spune maimuțica. M-am pierdut de-ai mei. Pot să vin cu tine? Bineînțeles, răspunde Bobo. Îi pare bine că are un nou prieten, care poate să facă tot felul de giumbuș lucruri. Când ajung la turma de elefanți, maimuțica îl trage pe Benjamin de trompă. Puiul de elefant zbiară ca din gură de șarpe. Au! Lasă-l pe Beni în pace, spune Bob. Nu vezi cât e de mic? Ce lucruri nostime face maimuțica. Se leagănă pe colții bunicii lui Bob. Noroc că ea are o răbdare de elefant. Maimuțica zărește o veveriță și o ia la fugă după ea. Pe urmă, sare în vârful grămezii de fructe pregătite pentru cină. Fructele se rostogolesc în toate părțile și aproape că îl îngroapă pe Benjamin de desubt. Au! Au! Urlă din nou micuțul. Lui Bobo începe să-i pară rău că a adus cu el maimuțica. Când se duc să se culce, Bobo îi spune: mâine mergem să-ți căutăm familia. Mama ta trebuie să fie foarte îngrijorată. Când se luminează de ziua, Bobo și maimuțica pornesc la drum. Mă bucur foarte mult că îmi voi revedea familia, strigă maimuțica, dar ne-am distrat foarte bine împreună. Bineînțeles, râde Bobo. Dar nici Bobo, nici maimuțica nu observă că Benjamin s-a luat după ei. Când ajung la stânci, drumul devine anevoios. Deodată, Bobo aude țipete pe care le recunoaște numai decât. Au!
face să se uite. E chiar Benjamin. Atârnă deasupra unei râpe și poate să cadă în orice clipă. Trebuie să-l ajut pe frățiorul meu, îi spune Bobo maimuței. Caut-o singură pe mama ta. Bobo îl trage din toate puterile, până când Benjamin ajunge iarăși cu picioarele pe pământ, în siguranță. Sus, pe stânci, maimuțica și toți cei din familia ei se bucură și le fac semne cu mână. Cei doi pui de elefant își flutură trompele în semn de rămas bun. Ce spaimă am tras din pricina ta, îi spune bobului Benjamin. Dar de acum înainte o să am grijă de tine. Ești pentru mine cel mai iubit pui de elefant din lume. Cei doi frați o pornesc spre casă. Acolo, familia de elefanți îi așteaptă cu îngrijorare. Curând se așterne din nou liniștea. Bobo și Benjamin se joacă împreună fericiți. Cred că nu o să-i simți lipsa maimuțicii, îi spune mama lui Bobo. Sigur că nu, răspunde Bobo. Doar îl am pe Benny. În vremea asta, Benjamin încearcă să mănânce iarbă, ducându-o la gură cu trompa, dar mai toată îi cade în cap. Bobo râde. Cred că va trebui să-l învăț o mulțime de lucruri.